Autostrada București-Ploiești pare că va ajunge în curând în capitală. Autoritățile vor să inaugureze ultimii 3 km de la intrarea în București prin cartierul Pipera chiar de 1 decembrie. Până acum, termenul final a fost amânat de 4 ori. Mai exact, autostrada A3 va ajunge în zona Pipera-Teia capitalei abia la 10 ani de la demararea lucrărilor. Până acum, A3 se oprea în centura capitalei, iar șoferii erau obligați să parcurgă kilometri buni în plus pentru a ajunge în București. Totodată, Alin Șerbănescu, purtătorul de cuvânt al Companiei Naționale de Administrare a Infrastructurii Rutiere, a declarat recent că stadiul fizic de realizare a autostrăzii este de 93%. Pentru ca autostrada să fie inaugurată pe 1 decembrie, reprezentanții companiei de drumuri spun că vremea trebuie să fie de partea constructorului. Porțiunea de exact 3,3 km a costat aproape 130 de milioane de lei, iar finanțarea este asigurată de la bugetul de stat. Muncitorii trebuie acum să mai monteze parapeții și să delimiteze benzile pe sens prin marcaje.